Cheers.
se întâmplă în seara aceasta la biserică. Foarte bine, se întâmplă lucru minunat. Lângă faptul că l-a aflut printre mulți scuți și că ne-a făcut oarea și vreau să văd apreciere de a fi alături de noi și un bun prieten și coleg. Cum să nu se audă? Vezi, Sebastian, cum să audă? Părintele Sergiu s-a schimbat săruna, cum a spus. Delegatul oficial al fericitului și a Părintelui Cotoireu, din sectorul 3, domnul Ioan Baține. Avem bucuria de a avea în mijlocul nostru și o familie deosebit de frumoasă. Și o să-ți spun și despre cine este vorba. Se numește Doru Iamandei. Doamna. Este vicepreședinte în Asociația Părinților pentru Ora de Religie. V-am mai povestit despre această religie. De fapt, din această asociație am avut și noi parte de acest spectacol. Specificul acestui spectacol constă în împletirea lucrărilor unor mari actori. Marta Platone, artistă la Teatrului Național Jurez, promovată activitate de peste 30 de ani în teatru, film și televiziune și a fost și enoriașa parohiei noastre. Doamna Ana Carciu, actriță, a fost în lasă recitalul de poezie laică și religioasă în țară și străinătate și a jucat în proiecte de teatru creștin, fiind prezent la diferite evenimente și misiuni de televiziune cu conținut creștin. Să rămână. Prietenul nostru, Tobi Cristin, absolvent al Facultății de Teologie Ortodoxă, Cristian Patriarhu, din București, o bogată activitate de peste 25 de ani de teatru, film și televiziune. Alături de domniile lor, o să vedeți aici pe scenă talentele muzicale a unor copii. Copiii din cadrul parohiei noastre, gazi. Și tot profesorul lor este din parohia noastră, Alexandru, Alex. O să vedem ce a învățat acești copii, să vedem dacă este un profesor bun. Și spectacolul se numește Stihii și cântări. Actorii vor recita versuri creștine, scrise de Sfântul Vasile cel Mare, de Sfântul Ioan Gură de Aur, de Sfântul Antimivrean, de Sfântul Ioan Iacob Răzăvitul, Ana Blandiana, Vasile Voiculescu, Ion Pilat, Radu Ghir, Nicifor Traina, Zorii Carlavscu, Daniel Turcea, Ioan Alexandru, Costache Ionit, iar copiii noștri vor interpreta la instrumente muzicale, muzică clasică, la chitar, la pian. Sunt tare curios să aud și eu. Îmi place muzica foarte mult. Sper că și dumneavoastră, da? Da, da. Și vă dați seama ce mândri vor fi părinții lor să-i vadă la, pe scena acestui mare spectacol. Da, seama, este o scenă de aur. Dar mai înainte de toate acestea, o să vă prezint pe fica noastră și doamna în Asociația Părinților pentru Ora de Religie din sectorul 3, ne reprezintă, este și enoriașa parohiei noastre și este și fica mea duplicească, doamna Raicu. După cum ați văzut, părintele nostru a făcut o trecere în revista evenimentului din seara asta. Ce pot eu să vă spun este că ne bucurăm că ne-a primit aici în parohie, la bisericuța noastră frumoasă, dragă, iubită. Părintele Daniel Guga, știți că e o gazdă bună. Observați, fiind ziua crucii, avem aici crucea Mântuitorului și permiteți să dedicăm acest eveniment spectacol acestei mari sărbători, înălțarea Sfintei Cruci. Doamne, ajută-ne la cât mai multe și mai frumoase astfel de evenimente, împreună cu biserica, cu școala, prin profesori și copii, cu noi părinții. Vă rugăm din suflet să ne fiți mereu alături.
Părintele Daniel Goga a prezentat invitații noștri, o să-i prezint și eu, pentru că doresc să vă spun că domnul Doru Iamandei este vicepreședinte în cadrul Asociației Asociația Părinților pentru Ora de Religie a Port Central, cum îi spunem noi, sunt cei care ne-au chemat alături de ei și datorită cărora existăm. Are o familie frumoasă, ați văzut, are de băieți frumoși pe care îi educă bine și creștinește, copii frumoși, vă spun, am avut ocazia, vedeți că am fost albastră, am fost la întâlnirea tinerilor ortodoxi de la Cluj, a fost culoarea acelei întâlniri, au fost și ei acolo. Vă spun, cred că oricare părbun... Și a fost și părintele nostru, da, și părintele nostru, Fănel. Părintele Sigleta. Da. Consemnați, da, da. Sfântul Antunie și Mare, cu singura părintele Antunie. Care a reprezentat Bucureștiul. Vă spun că am fost mândră că să le București și mai zic asta. Deci suntem mândri să ne ierte Dumnezeu, dar sper că avem așa un pic cu să ne mânge de tinerii noștri. Și am trecut într-una într-alta. O să-l rog după aceea și pe părintele, și pe părintele Sergiu, care reprezintă protoieria, să ne spună câteva cuvinte. Cum doriți, cum considerați, lăsăm pe părinte, fiindcă suntem la biserică, să înceapă. Dumnealui îl reprezintă pe părintele Protopop și protoieria, sector 3 aici. Ne este mereu alături. Ce să vă mai spun? Vă spun încă o dată, veniți alături de noi în organizația Sector 3 Asociației Părinți pentru Ora de Religie. Veniți, părinte, alături. Pentru că împreună putem face lucruri extraordinare pentru copiii noștri. Să-i învățăm și să-i, cum să zic, să se formeze astfel încât să fie o bucurie și o mândriere pentru noi la bătrânețe. Îl avem aici pe părintele Mihai, care frumos ne-a vorbit și la încheierea slujbei de ieri și a zis: Doamne, copiii să crească frumos, să-și respecte părinții și cum altfel decât dacă îi aducem aici la biserică să împletească învățătura de la școală cu cea de la biserică, să fie buni creștini. O să vă mai spun câteva cuvinte după, îl las acum pe părintele secretar să continue, după care îl invit pe domnul vicepreședinte, domnul Iamandei, să spună și el câteva cuvinte. Bună seara și Doamne ajută! În primul rând vreau să vă mulțumim atât în numele Părintului Protoedeu, cât și în nume propriu, pentru invitația care ne-a străcut-o în această seară, de a fi alături, iată, într-o zi de mare sărbătoare din Înălțarea Sfintei Cruci, totodată în ziua în care școlile și-au deschis, dat porțile pentru a primi elevii. La această acțiune binecuvântată, este la a treia ediție, am putea spune, prima din acest an bisericesc și școlar, dar de decursul anului acestuia calendaristic, este a treia astfel de manifestare religioasă. Iar acum mi-aduc aminte de momentul în care s-a format aporul, mai ales aporul sectorului 3. Era o perioadă, dacă îmi permite să vă povestesc puțin, atât de tulbure pentru toată această mișcare împotriva, n-aș spune neapărat împotriva bisericii, și mai mult decât atât împotriva copiilor noștri, prin care căuta, sau cei care nu erau atât de binevoitori, căutau practic să îl îndepărteze pe Hristos din școală. Dar n-au putut. N-au putut, pentru că așa cum poporul român este un popor, prin definiție, creștin-ortodox, să nu uităm că și cultura românească este una eminamente creștină. De aceea s-a văzut clar când s-a făcut acel referendum, nu știu cum să-l numesc, că poporul nostru român este un popor ortodox care iubește pe Hristos și care vrea să-L sădească pe Hristos în sufletele copiilor. Și știm că atunci, la momentul acela, o mână de oameni, de părinți, cu frică de Dumnezeu și care își iubeau într-adevăr copiii, dar cu multă râvnă, cu mult elan, a reușit să construiască ceva în acest scop. Și am văzut că cele trei instituții, biserica, familia și școala, într-un efort conjugat și întotdeauna într-o colaborare frumoasă, au reușit să facă lucruri mari. Și mi-aduc aminte de primul acest spectacol, eveniment, care a avut loc la parohia Dobroteasa. A fost, să spunem așa, spectacolul pionierat și sperăm să urmeze multe altele. A avut un efect extraordinar asupra celor care erau acolo de față, cu siguranță,
Și aici va fi la fel, sper și mai bine. Cunoaștem activitățile din această parohie și Părintele Protoiereu apreciază, pe de o parte, activitatea forului pe care îl asigură de, și de toată considerația, dar și de toată colaborarea, dar și lucrările frumoase care se săvârșesc aici cu tinerii, prin care slujitorii bisericii dumneavoastră și iată, Părintele Frănescu, Iulian, a fost săptămâna trecută prezent cu tine din această parohie la Cluj, unde peste 6.000 de tineri ortodoxi, nu numai din țara noastră, au venit să susțină valorile ortodoxiei noastre, valorile trecătoare. De aceea veți vedea că, deși spectacolul eveniment în această seară, Sticul și Stihii și cântării, așa, de fiecare dată este nou, aduce multă prospețime, pe de o parte, prin credința și talentul cu care actorii Teatrului Național veți vedea că vor interpreta și copiii care întotdeauna, deși poate unii se mai repetă, dar aduc întotdeauna ceva nou. Vă mulțumim încă o dată pentru invitație și Dumnezeu să facă ca toate aceste eforturi să fie spre binele copiilor, știind că un copil nu se poate forma ca om în viață fără Hristos. Și așa cum Mântuitorul spune, lăsați copiii să vină la mine, nu mai lăsați, ci aduceți-i. Devine un imperativ pentru fiecare familie să-și crească copiii nu departe de izvorul binelui și al vieții care este Mântuitorul Hristos, ci în tinda bisericii, acolo unde ei vor învăța într-adevăr cum să trăiască și ca oameni și ca și creștini în viață. Doamne ajută și vă mulțumesc pentru tot. Colegul nostru și șeful nostru de la POR, pe domnul Damian Matei, să vă spună câteva cuvinte prin care să vă reitereze invitația de a fi alături de noi. Vă mulțumesc foarte mult. Bună seara. Mulțumesc pentru invitație. Să știți că eu am terminat managementul, nu teologia. Așa că nu trebuie să vă speriați, o să vorbesc foarte mult. O să fiu scurt la obiect. Vreau doar să vă întreb ceva. Pagina noastră de pe Facebook sau știu, pagina noastră de pe internet, cei care ați avut curiozitatea să o accesați, ați observat sigla noastră cum arată. Apar acolo 3 cerculețe. Iar aceste cerculețe conțin biserica, școala și familie. În felul acesta suntem mult mai puternici. Eu nu am avut foarte mult de a face pe partea teologică, nu cunosc foarte multe. La un moment dat chiar stăteam și mă simțeam așa stingher. Nu cunosc atât de multă teologie sau dogmă sau tot ceea ce părinții noștri cu o memorie extraordinară reușesc să învețe. Însă am venit acolo și am început să-i întreb. Credeți, sunteți sigur că o să aveți nevoie de mine? Chiar nu înțelegeam dacă o să pot să-mi aduc aportul într-un fel sau altul. Tot ceea ce am putut să fac a fost această siglă prin care am simțit că interesele noastre, ale familiei, implicit ale copiilor, ale bisericii și, bineînțeles, și a școlii, pot fi reunite în această oră de religie și vă invit și pe dumneavoastră, cei care aveți Facebook, ori la APOR sectorul 3, ori la APOR central, o să ne vedeți în imagine pe fundal și pe mine și pe doamna Raiciu, pentru că am participat la Cluj și am făcut o poză, o avem pe Facebook. Vă așteptăm și pe dumneavoastră alături de noi să putem să susținem valorile morale acestui neam. Și mai vreau să vă mai spun ceva. Vă dați seama, am făcut 40 ceva de minute de la 5 minute până aici la dumneavoastră. Cam cum mă simțeam că nu mai reușeam să ajung odată câtă coadă, cât trafic. Am intrat și am simțit așa o liniște când am văzut aici curtea dumneavoastră extraordinară. Cum arată, cum miroase. După aceea mi-am dat seama că, într-adevăr, trebuie să existe locuri care să ne aducă aminte de Dumnezeu și să reușim să ne relaxăm, să putem să trăim mult mai fericiți pe lumea aceasta, cât o vrea Dumnezeu. Nu o să vă mai rețin, o să dau cuvântul Doamnei
mă bucur că vă văd un număr așa de mare, cred că nici mai sunt scaune sau în locuri, da? Și aș vrea să vă văd împreună la Apor, acolo unde familia, școala și biserica reușesc să țină mai departe valorile neamului nostru. La revedere! Mulțumim. Și vreau să vă mai anunț că între noi se află și reprezentanții mass-mediei bisericii, Ziarul Lumină, Radio Trinitas și Agenția Basilica, așa că aveți grijă cum vă comportați ca să nu ajungeți pe prima pagină. Bănuiesc că toți cei care nu cunoaște știți că Părintele nostru ne deschide mereu cu câte o glumă de genul ăsta. Noi vă așteptăm cu drag să vă bucurați de evenimentul nostru. Să rămână încă o dată tuturor părinților de aici. Mulțumim, Părinte Daniel Goga, pentru primirea frumoasă și pentru tot ce l-ați pus la dispoziție, dar haideți să trecem la spectacol și să vă spun că îl invit alături de mine, despre actorii de la Național va vorbi Părintele Daniel Goga, îl invit alături de mine pe domnul Tomi Cristin, despre care, pot să spun că e sufletul, alături de soția lui, doamna vicepreședinte Alina Tomi Cristin, și cred că ar putea să-i cunoască și pe copii care știu săraci, de câte ori mama și tata lucrează pentru asociația asta, pentru organizația noastră Sector 3, este într-adevăr, deci dacă cineva, cine a inventat termenul ăsta membru activ, cred că s-a gândit la Tomi Cristin. Credeți-mă, e suflet și suflet și suflet pentru noi, pentru copii, pentru biserică, pentru actorii noștri dragi, haideți să vedem ce lucruri minunate au pregătit, să ne bucurăm împreună și Doamne ajută, veniți alături de noi! Mulțumesc, Anelia, pentru vorbele frumoase. Bună seara, vă spun și eu. Într-adevăr, e foarte frumos aici, în parohia Sfântul Antonie cel Mare. Îi mulțumim încă o dată Părintelui Paroh pentru căldura pe care ne-a primit. Pentru că Asociația Părinți pentru Ora de Religie este o asociație dedicată copiilor, vă propunem să începem spectacolul din seara asta cu un moment interpretat de copii. Invit în scenă pe Maria și Ștefan Popcoman, care vor interpreta cântecul Ridica voi ochii mei.
Alexandru, frații Maria și Alexandru Popcoman, Ștefan, iată. Sunt copiii doamnei Dana Popcoman, vicepreședinte Apol Sector 3. Care e aici în continuăm spectacolul nostru cu un moment interpretat la pian, Morning Song de Edvard Grieg și Bacarola de Jacques Offenbach. La pian, Anastasia Negoescu. Anastasia are 6 ani și este anul întâi de studiu la Grădinița 160. Bine, Anastasia! Un fragment și arabesc de Bürgmüller,
în interpretarea lui Răzvan Stoica, care este la anul 4 de studiu la școala 82 și are 9 ani. Răzvan Stoica! Cine-mi plânge sub maramă de durere că va fi mamă? Cine-mi umblă lângă vite tot cu vorbe necăjite? Maica Domnului plângea, Iosif Boi îl suduia, Maica Domnului spunea. Omule, nu sudui, ce-i scris o împlini? La mijlocul drumului, la tulpina plopului, stă Maria să odihnească și pe pruncul sfânt să nască. Însă plopui copac rău, copac rău și nătărău. Își dă frunza într-o dungă liniștea să nu ajungă, își dă creangă într-o parte, nici de umbră să aibă parte. Maica sfântă s-a întristat și din gura cuvântat. Plopule,
lenucisit, să te zbați neodihnit, nici în lin, nici în senin, creanga ta să n-aibă stare, n-aibă umbră, nici răcoare, frunza în tine să nu stea nici ziua, nici noaptea, și cu vânt și fără vânt, să te platim pe pământ. Maria s-a ridicat drumul lor și l-a urmat, și au mers, mări, au mers, urmele de li s-au șters, și prin cer, și prin boiene, și prin stele bruiene, și-au ajuns în drumul lor, la focul păstorilor. Colo, în stâna oilor, stă Maria să odihnească și pe pruncul sfânt să nască. Șezu jos și nu șezu, să odihnească nu putu desbieratul oilor, desăritul mieilor, Maica Sfântă a oftat, a oftat, s-a întristat, și din gura lui, oi, de orice rău veți da, voi să nu puteți striga. Pe voi lâna să nu stee, în tot anul se vevieie, mielul de sub voi să-l tăie. Maria s-a ridicat drumul lor și l-a urmat și au mers, măre, au mers, urmele de li s-au șters. Și prin cer și prin boiene, peste țari aurite de oameni nepomenite, peste stele argintate de oameni nesămănate. Și au ajuns în drumul lor la ocolul caiului. Și Maria Grajd, aflând, intră în trânsul, tot plângând, dureri mari o apuca, să mai meargă, nu putea, și sus jos, se odihni, caii prind a tropăi, mânjii vesel a scurda, iepile a necheza, Maica Sfântă-i dojenea. Stați pe loc, nu tropăiți, că-și durerea îmi spuneți. Caii răi n-am ascultat, Maica Sfântă a oftat, a oftat, s-a întristat. Din gura cuvântată. Să vor să fiți voi în cai alergați, să domniți fără răgaz, tot anul să n-aveți sat, doar în ziua de ispasta și atunci atrunceați. Maria s-a ridicat drumul lor și l-a urmat și au mers, mări au mers, urmele de li s-au șters, peste iarba plaiului, prin pometul raiului, tot mergând și obosind și cu Dumnezeu vorbind, floarea soarelui pălii, floarea lunii veșteșii, numai steaua nu florii. Și-au ajuns în drumul lor la ocolul boilor, boilor blajinilor, în cea ieslea vitelor, vitelor săracelor. Și Maria cum intra, pe fân moale se culca, boi încep arumega, Maica Sfântă a suspinat și din gura cuvânta. Stați pe loc, nu lumegați, liniștea nu întulburați. Boii plânzi, o asculta. Maica e binecuvânta. Domnule, fiți alduiți și de mine fericiți. De mine, de Dumnezeu și de Sfânt Fiuțul meu. Voi tot anul să aveți. Un ceas, două să lucrați și apoi să încetați. Un ceas, două, rumecați și apoi vă odihniți. Dureri mari o apuca, boii plâns o apurea. Și când a fost miez de noapte, muncile-i trecură toate. Pe fân verde și uscat a născut un împărat. Și când fiul s-a născut, ieslea în rai s-a prefăcut și să vezi și să lucrezi fână-n soare, era floare, albăstrele, erau stele și în senin luna, un crin. Maria se veselea, pruncul în braț îl cuprindea și pe frunte îl săruta, căci în lumea va scăpa. Astăzi s-a născut Hristos, să ne fie cu folos, bate vântul lin și lin, mi-l leagă-ne chin de lin, legănuți de păltinuți, ploaie caldă, tot minț caldă. Dolly's Dreaming and Awakening de Theodore Western, la pian, Filip Olojanu, anul întâi de studiu.
frumos a venit. Și acum, cu mare actriță a Teatrului Național din București, doamna Manta Caton. Sar din codri mari de crin, lumină lină, pui de ceară, scorburi de miere milenară, de dincolo de lum venind și niciodată obosind, un răsărit ce nu se mai termină. Lumină lină, din lumină lină, lumină lină, din lumină răsar din codri mari de crin, de atâta noapte și uitare, și nopțile au pierit în zare, a mai rămas din vechea lor luminile, luminilor. Lumină lină, lin lumin, răsar din codri mari de crin, lumină lină, nuntă, leac, tămăduind veac după veac, cel întristat și părăsit, cel însetat și necăjit, și pelerinul însetat în vatra ta a înnoptat. Lumină lină, leac divin, încununându-l pe străin, deasupra stinsului pământ, lumină lină, logos sfânt. Mare poet creștin ortodox, Ioan Alexandru, o mare actriță creștin ortodoxă, doamna Marta Caton. Da, e mai frumoasă în realitate. Și mai tânără, să spunem altă muzică. Andantino, la chitară, Daria Raiciu. Mulțumim, Daria. E destul de greu să fii pe scenă și atunci când ești și copil, emoțiile se dublează. Și mai ales când e mama în sală și tata în sală, se triplează. Și părintele duhovnicesc. Și când e și părintele duhovnic aici, se mărește de 4 ori. Și când mai sunt și niște artiști... Mulțumesc. În continuare, doamna Ana Calciu,
spune poeziile Crucile de Zorica Lațcu și Spinul de Vasile Voiculescu. Dan Canciu. De fier. Lucem ca stelele pe cer. Atâta cruci mi s-au părut, că toate una s-au făcut. O cruce mare strălucea. Sub greul ei un om zăcea. Tu cum de poți să înălugi atâtea cruci? Atâtea cruci. Și azi se plânge Spinul că-n plătit te-a sângerat coastra lui coroană. Fără de voia lui, ci doar silit în câzi, în asta lor priveană. Dar nu îl cert că stat să nu plătească, ci când și fixe raunile crunte, nu s-a îndurat deodată să înflorească acolo sus, pe chinuita sfântă. Foarte interesant să vedem un pianist care are parte de vorba de Filip Ologeanu, care va interpreta Indian Tom Toms de John Thompson și Cimpoiul în cântec popular. Filip Ologeanu! Singurătățile, iubiri, nimic, nimic.
nimic nu pot să împiedic, toate își urmează destinul. Nici chiar ultimul fir de nisip nu mă ascultă, nici sângele meu. Eu pot doar spune, iar. Sonata numărul 16 de Wolfgang Amadeus Mozart, un fragment cu Vlad Drondo de 10 ani, anul 3 de studiu la școala 82. Vlad! Să închipuie barba lui Domnul Hristos. Când pâinea în cuptor semăna cu aramă, bunica și mama, scoțând-o sfiernic cu semnele crucii, purtau parcă moaște sfințite și lucii, că pâinea, dând abur cu dulce miros,
părea că e barba lui Domnul Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, Tu jertfă pe cruce, hrănește-mă, Mamă, de Sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și mustul în ciorchine, ești totul în toate și toate prin Tine, Tu, pâinea de-a pururi a neamului meu. Din coarda de viță ce-mi fășure pram, bunica și mama mi-a rupt un ciorchine, spunându-mi povestea, copile, grăină, broboanele acestea sunt lacrimi de mamă aduse prin os la caznele Domnului nostru Hristos. Apoi când culesul de struguri fugata, bunicul și tata, în joc de călcâie jucând nestemate, ce lasă să curgă și roaie înspumate, copile grăiră, e must sângeros din inima Domnului nostru Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, Tu jertfă pe cruce, adaugă-mă sânge pe Sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și mustul în ciorchine, ești totul în toate și toate prin Tine, Tu vinul de-a pururi al neamului meu. Podgorii bogate și câmpuri mănoase, pământul acesta, Iisuse Hristoase, e raiul în care ne-a vrut Dumnezeu. Privește-te în vie și vezi-te în grâne, și sângele în struguri, și frânge-te în pâine, Tu, viața de-a pururi a neamului meu. Laris Marcu are 10 ani, este anul 5 de studiu la pian și a dorit foarte mult în această seară să ne cânte Führe Lise de Ludwig van Beethoven. Laris Marcu!
că este ziua Sfintei Cruci și este un moment potrivit pentru mărturisire. De fapt, orice moment este potrivit pentru mărturisire. Doamna Ana Calciu mărturisește astăzi pe Sfântul Martir Constantin Brâncoveanu, care împreună cu fiii săi, Constantin, Ștefan, Radu și Matei și cu Sfântul Iulianache, s-au jertfit pentru credința noastră pentru Hristos. Și invităm pe scenă. În Sfântul Ana, Sfântul Brâncoveanu, doamna Ana Calciu. Într-o jurie dimineață, zi scurtării lui în viață, Brâncoveanu se spunea, barba albă și împlânea, fața blândă și spălea, la icoane se închina, pe fereastră apoi privea și amar să se mânta. Dragii mei, feciori iubiți, lăsați somnul, vă treziți, căci pe noi ne-a înconjurat pașa cel neînflicat. Ini cer cu tunuri mari ce sparțituri cât de tari. Vorba bine ne sfârșea, tot ce în casă ne vrea. Pe cei șase îi prindea, îi prindea, îi ducea, îi închidea. În turnul mare, ce se înalță lângă mare, unde zac fețe domnești și sun mare împărătești. Mult acolo nu zicea, că sultanii aducea lui cu foișorul de pe mare, fost porne. Brâncovene Constantin, boier vechi și domn creștin, adevăr e că ai gândit să desparți a ta domnie, de-a mea împărăție, bani de aur ai bătut fără a sfi de mine, teamă, fără a vrea să-mi dai seamă. Dar fost bun, rău la domnie, Dumnezeu singur știe. Dar fost mare pe pământ, gata acum să vezi ce sunt. Constantine Brâncovene, nu-mi vorbi vorbe viclene. De-ți-mi milă de copii și dacă vrei să mai fii, lasă legea creștinească și te dă legea turcească. Facă-mi Domnul tot ce vrea. Eu și pe toți de mea stăia, nu mă las de legea mea. Sultanul din foișor de pe semn dintr-o hor, domnici alați veneau curând, săbile fluturând. Din copii își alegea pe cel mare și frumos și-l punea pe scaun jos. Și când spada flutura, capul iutei reteza, Brâncoveanu greu ofta, Doamne, fie voia ta. Ce nici alații o plângeau și din ceilalți alegeau pe cele. Cinca și mijlociu cu păr nete și slobiu și pe scaun îl punea și capul îi vindesa, Brâncoveanu greu ofta, Doamne, fie voia ta. Sultanul se minuna și cu mine apoi grea. Brâncoveanu Constantin, boier vechi și domn creștin, patru fii doar au, trei din minții ai pierdut, numai unul ți-a rămas, de cu viață nu vrei să las. Lasă legea creștinească și te dă legea turcească. Facă Dumnezeu ce vrea, chiar pe toți.
Dragule! Thank you.
Foarte frumos, bravo, Daria. Eu Exist, de Ion Nicolescu. Doamna Magda Catone. Și eu exist în realitate, sunt un clasic caz social, nu merg nici prin palmă, nu dau nici din coate. Cuvântul și marea mă simt magistral. Știu cine ce vrea și cât costă viața. Știu chiar și al morții prea limpede preț. Mă zguduie lucruri mai grave ca viața sau însăși viața, dacă vreți. Sunt un om coleg de planetă, un caz cunoscut de ființă și nu am nici o marionetă pe conștiință. Când vorbești, când dormi, când suferi, te lovești mereu de nuferi, de obiecte ideale, posesoare de petale. Mare fluture albastru, fă-mă om, nu mă fă astru. Când vorbești, când dormi, când suferi, te lovești mereu de nuferi. Este o acoladă în timp, aici, în dreapta mea, e școala la care eu am învățat, la care am terminat 8 clase și am mers la liceu. Străzile astea sunt străzile copilării. Și... Vedeți, asta înseamnă să fii actor mare, să impresionezi publicul doar spunându-i unde ai stat. Paul de Senevier și Olivier Toussaint au compus baladă pentru Adelina și noi o vom asculta în această seară, interpretată la pian de Lucas Patrick Chandru, de 9 ani, din anul 4 de studiu, la școala 49.
sprijin de aici din parohie, în persoana domnilor Nicolae Otaru și Sebastian Teltianu, care vor acompania, o vor ajuta pe doamna Ana Calciu să rostească poezia Ștergarul de Costache Ioanin. Doamna Ana Calciu. Chiar eu.
atunci ți-a plăcut plăcăria, Iisus. Și plin de atâtea gânduri, ștergarul i-a așa pus. El, împăratul vieții, din nou e rob și slug. Veniți, leproși ai vieții, murdar pe ei țărână, Iisus vă spală cu propria sa mână. Voi ce necazuri nădejdea se pună, Iisus, Iisus vă spală cu propriul său sânge. Laris Marcu, nenul 5 de studiu, Laris are 10 ani și va interpreta 11 ani și va interpreta Rondo a la Turca de Bogdan Amadeus Mozart. Thank you.
Bravo, Ana! Patru brazi de Vasile Voiculescu, Daria Raiciu l-acompaniază la chitară, pe Tomi Cristin. Încercăm fără microfon. Se aude? Poezia a patru brazi a fost scrisă de Vasile Voiculescu, un poet extrem de credincios, pentru că el admira preoți. Și atunci, ca să-și arate această admirație, a scris această poveste. Mă auziți? Da! Este brazii de la poartă, patru la un loc. A trecut fără cruțare viforul de foc. O ghiulea de peste munte, apric șuierând, i-a surpat din rădăcină pe tus patru în rând. La botezul fiecărui din copiii lui, Popa Stancu răsătise pui de brad cu pui. Și îngrijiră copilașii patru în șir mărunți de frățânii de la poartă coborâți din munți. An cu an crescură brazii fala întregii văi și cu ei creșteau alături falnicii flăcări. Iar când oamenii, lăsându-și carele cu boi, ca luați de un vânt, pornirea trâmbă la război, a rămas numai cu brazii, Popa amărât. Ei țineau sfinției sale singur de urât. Șopotlind acel din dreapta, frate cu Ion, ce lupta departe în munte, sus pe Alion, cel din stânga, plin de chiot, chipeș și învolt, era frate cu Gheorghiță, luptător pe olt, cei din mijloc zvelți de-o seamă, când se clătinau de Matei și de Nichita, neauși aminteau. Popa însă de pe prispă sta de sfat cu ei. Fii mai cu pază, unde sări, Matei, tu, Ioane, smeul tate, preamite sumeți, stați cu minții la dăposturi, dragii mei băieți. Nevoiau pohoși dușmani însetați la strungi și loveau înfricoșate tunurile lungi. Izgoneau mereu puhoiul cetele pribegi, nu era o casă fără mort, pierduți pe teci. Popa însă sta cu brazii ca de taină, când o ghiulea de peste munte i-a surpat la rând. Era semnul ce-l ceruse Domnului supus, că feciorii lui în luptă toți i s-au răpus. N-a mai stat o clipă în cumpe, n-a mai cercetat. Pregătind de înmormântare cu adevărat, a spălat frumos muștenii, mândru i-a gătit, cu lumini de ceara prinsă i-a împreșuit și sub coaja fiecărui strecurând un ort, a pus clopotul să tragă jalnic pentru mort. Pic cu pic, rășina strânsă, timp îndelungat, a cules-o ca pe un sânge sfânt și închegat. Lângă trunchiurile sparte, țândările a strâns și trei zile încheiate, priveghind, a plâns. Iar a treia zi, în odăjdii și cu mult norod, a pus clopotul să tragă jalnic pentru mort. Întinzând pe năsălie trunchi zdrobit de trunchi, le-a citit întreaga slujbă, singur și în genunchi. Jalnic a purtat tot satul ca pe niște morți, că-i n-au copii și babe pâlcuri pe la morți, pe la porți. Cu alaiul în ograd apoi a intrat și la prispă, sub fereastră, brazii a îngropat. Zi și noapte de atunci, între însemnări, răsfoia psaltirea sfântă, plină de însemnări. Azi, în Sfânta Zi a Crucii, leat de la Hristos, dăruit a nouă Domnul, prunc, voinic, frumos,
am primit cu bucurie oacheșul Cocon și am pus spre prăznuire numele Ion. Când târziu sosi scrisoarea care a întărit că cei patru feți departe toți s-au prăpădit, vestea groaznică, un geamăt, popii nu i-a smult, el de mult îi îngropase și îi bocea de mult. Thank you.
venit de la Mihai, poate are multe abilități, și zice, mă dă două mânte și tu mânte. Iubiților, Domnul Dumnezeu ne are pe toți. Din păcate, mie între noi nu prea avem, sau ne avem mai mulți mai puțin. Noi, în existența sa, tot ce mai avem în cer, întotdeauna când ne potrivim de greu, de neîntâlniri, noi și ne constatăm că nu suntem împliniți, îi cerem lui Dumnezeu. Dintre noi trăim, știm și ne aducem aminte că în primul rând trebuie să-i dăruim. Că altfel n-ar fi fost dacă El cu emoare ne-ar fi dăruit cu tot ce avem. Știți ce mare sărbătoare am trăit ieri, în prelungire, astăzi? Având în centrul atenției aceste odrazi minunate, copii, cărora nu întâmplător mi s-a adresat Mântuitorul, Dumnezeu din Dumnezeu, și a spus, lăsați copiii să vină la mine. În același timp, direcționându-și gândul și ideea și creierea și către adulți și care înconjurau Mântuitorul, atenționându-i că aceștia sunt puri, sunt curați, și cu alte cuvinte, fiți și voi ca ei. Știm cu toții că de-a lungul trăirii, de-a lungul vieții, ne întinăm în experiența noastră de toate vicii, de toate ambiții, de toate neputințele, nu fac decât să ne înnăbușim. Copiii aceștia, când vin în lume, sunt ca lumină, sunt curați ca rouă. Ați văzut, părinții știu la botez, când ajung în cristelniță, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Așa se fie și el, este de acolo gângurin și vede, mișcă ochii. Unii știu, preoții știu, că ei văd într-adevăr doar îngeri. Și pe cât de mult reușesc să-și păstreze puritatea, se vor întâlni cu îngerii și pe parcursul vieții. Asta este ceea ce ne aceasta este ceea ce ne diferențiază din ceea ce vom aduce din noi la final, devenind sfinți sau buduruși. Oricare dintre noi este un proposabil sfânt. Copiii aceștia, prin trăirea lor, ne demonstrează cum trebuie să te comporți ca să fii sfânt. Talentul, bucuria de a-i bucura pe ceilalți, tocmai din aceasta vine, din lumina creației lui Dumnezeu, care este pusă în sufletul fiecăruia, în particular de Dumnezeu, scânteia divină, aceea care este unde, nu în talpă, nu la genunchi, nu pe acolo pe unde atingem pământul, nu pe acolo pe unde umblăm cu târfa, adică asta de sus, rațiunea care înșală. Și la baza inimii, cu 5 mm mai jos, așa s-a demonstrat științific, acolo există. Acum, biserica funcționează foarte bine cu știința și știința cu biserica. Am înțeles și una și cealaltă că trebuie să conlucrăm. Cei din domeniul științei, la început, o să rog că biserica este undeva la periferie, că nu este nevoie de ea. Și am înțeles că nu poți intra în existență și continua fără să fii plecat în fața lui Dumnezeu. Că știința este tot în creația lui, în ține și tot ce este acum. Biserica, la rândul ei, a văzut că și știința ajută. Și uneori cum lucrează, de idei călăuzitoare care fac să întregească omul în gândirea, în manifestarea sa. Copiluții aceștia de astăzi sunt ca niște scânteii divine. Ne aduc aminte ce putem obține, ce bucurii putem semăna din noi în afara noastră, atunci când ieșim din afara noastră cu Dumnezeul din noi. Pentru că cel care îl caută pe Dumnezeu, la biserică sau în altă parte, nu îl va găsi, în ce nu va găsi Dumnezeul din el. Nu ai cum să ieși în afara ta cu altceva.
aceasta înseamnă să lucrezi pe legea iubirii. Să vin întâmpinarea celor care iei sub privirea ta cu Dumnezeu din tine. Dumnezeu este omniscient, omniprezent, omniomniom. Este peste tot, dacă este peste tot, tu cum să vii, particularizând altceva decât Dumnezeu din tine? Riști să strici. Și copiii aceștia, bună oară, nu știu dacă au maturitatea gândirii, gândirea lor, să știe că trebuie, în orice manifestare, să ai act de prezența lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu te aude, te vede, te miroase, te simte, indiferent unde te afli. Chiar în actul tău ce mai intim, cu un oameni, să spunem cu tot, sau în creația ta, în gândirea ta, când nu deschizi buzele să articulezi o frază. Dumnezeu este acolo, nu are nevoie să vorbești, îl te aude. Cum ești la rugăciune. Foarte mulți dintre noi se roagă, știu, satirea pe de rost. Dumnezeu nu are nevoie de rugăciune cu tine, are nevoie de trăire. Așa cum ne-a demonstrat această Ana de astăzi, care nu întâmplător poate numele Ana. Știți foarte bine că numele sunt semnificative, în conotația lor are conținutul de Dumnezeu. Vin din Împărăția Celestă anumite energii care marchează acea ființă particularizată dintr-un nume. Ați văzut ce înseamnă trăire? O trăire de Ana. O trăire de Maică Sfântă, născătoare de Dumnezeu. Deci vedeți că și în teatru este ca și în viața de zi cu zi. Când simți că cel care este acolo trăiește, trăiești cu el, să-și nesc lacrimile din tine. Îți ia foc inima. Gândești rece ca de gheață și interpretezi frumos, dar nu impresionezi pe nimeni. Să știți că așa simțim și noi preoții, când vine la spovedanie cineva și spune, Părinte, am făcut și am făcut și am făcut și am făcut bine. Lasă ce ai făcut, spune mai întâi ce ai stricat. Că de făcut tot ce ai făcut, nu ai făcut tu, a făcut Dumnezeu. Dar pace prin tine. Chiar azi mi s-a mărturisit cineva, zic, ce păcat ai făcut? Nu, nimic. Nu, nu, nimic. Nu, dar poate mă asculți, poate insulți, poate te superi. Nu, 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 nu. Nu mai știam cum să facă, trebuia să dau binecuvântare de mărturisire, după ce s-o dau. Te-ai uitat la televizor, poate ai văzut vreo scenă, poate. Da, dar nu. Dar mă nimic, adică nu, era nu și nu și nu. E, totuși te-ai întristat pentru ceva care nu ți s-a împlinit ție. E, câteodată, da. E, gata, am găsit pe zi, mi-a spune, iată-mă, Doamne, tot ce-am greșit și-am păcătuit. Dragilor, asta este în paranteză, vorbeam de copii. Le mulțumesc din inimă acestor copii minunați. Unii dintre ei ne-au impresionat extraordinar prin talentul lor, prin trăirea lor și manifestarea lor. Dar am aceeași laudă și cu aceeași negație mă adresez și celorlalți, care sunt la început de drum. Deci unii se manifestă în toată plenitudinea, încă din momentul în care abordează cu talentul lui ceea ce știe că poate să facă, alții cresc mai greu. Toți suntem așa. Trebuie să îi iubim și să îi ajutăm în aceeași măsură în care au nevoie ca și ei să crească acolo unde simt că atinge un final de laudă și de iubire. Adică să lucrăm pe legea iubirii. Este tot ceea ce vrea Dumnezeu de la noi și toți cei care servesc pe Dumnezeu, atât în Împărăția Celestă, cât și aici, unde experiem noi trăirea noastră. Le mulțumesc din inima acestor copii și se pare că vedeți bine și din emisiunile TV, este o probă extraordinară. În acest veac, cum știți foarte bine, adulții, a fost o perioadă când am avut mari picturi. O altă perioadă când am avut mari concertiști, mari compozitori. Nu mai găsim între noi astăzi un Wagner, un Beethoven, nu știu, un Wagner, e cunoscut mai mult sau mai puțin. Dar, în acest secol, deja, care este și foarte încercat, este o explozie extraordinară în acești copii minunați, care încă de la vârsta de 5, 6 ani, 7 ani,
debordează cu niște lucruri extraordinare care te impresionează, pentru care altă dată trebuiau mulți ani să aștepți ca să obții asemenea roade. A fost și în trecut, a fost și în foarte mult, Paganini, Grămași, câți și câți. Dar astăzi sunt foarte mulți. Este o lume de talent. O lume bogată în acești copii minunați, care ard pur și simplu în ei. Sunt impresionat pentru modul cum ei percep și traduc acestea în viața lor și ne dau cu certitudine speranța că ei vor schimba această lume pe care noi am stricat-o. Mă refer la adulții care n-au știut să lucreze pe legea iubirii și care au făcut să fie ceea ce se întâmplă în lume. Încă o dată vreau să conștientizăm profund acest lucru despre copiii noștri și în relația de filiație, adică în familie, să-i prețuiți ca atare, indiferent cât de neîmpliniți suntem noi, cât de obosiți suntem de viața pe care o trăim, neajunsurile materiale, sociale, etc., etc., să nu-i tratăm ca pe niște micuți care sunt la ascultare, ca pe niște obiecte. Ei sunt persoane. Au ei persoane divine. Ei sunt ceea ce suntem și noi din Dumnezeu. Să avem respect, iubire, un copil se educă cu iubire și nu cu... Treci acolo, stai acolo, nu faci. Nu. Și cu dragoste. Și atunci obține mult mai mult. Ei ne demonstrează ce pot să facă. Să iubim, să-i prețuim, să-i aplaudăm încă o dată. Dați-mi voie să fac și eu o mică acoladă și să mulțumesc personal și numele colegilor mei, domnului, prietenului nostru, domnul Stelian Gomboș, pe care îl cunoaște. Și care a mijlocit această întâlnire și fără demersurile căruia nu ne-am aflat aici în această seară. Mulțumim călduros părintelui Parov, care ne-a primit cu atâta dragoste și căldură. Și vreau să-mi spun un cuvânt de încheiere. Duminica, doctor, duminica, de să încheie. Eu v-aș spune simplu, de seara. De seara, sperăm că v-a plăcut spectacolul nostru. Mult de plăcut. Ați văzut? Vă imaginați că peste ani copiii aceștia vor să-și amintească că odată în copilăria lor au fost în parohia Sfântul Antonie cel Mare pe aceeași scenă cu actorii Teatrului Național. Care suntem deja înscriși în Asociația Părinți pentru Ora de Religie. Lăsați copiii să vină la mine, spunea părintele, da, haideți să-i lăsăm să învețe lucruri frumoase la orele de religie. Haideți noi, părinții, să le fim alături în biserică, aici unde a fost prima școală românească, să ne respectăm părinții, fețele bisericești, părinții noștri duhovnicești, să ne respectăm părinții proprii, copiii noștri să ne respecte, noi să-i respectăm pe ei, împreună să fim o familie, să ne întâlnim așa, în ser din acestea binecuvântate și minunate, într-o sărbătoare ca aceasta a Sfintei Cruci. Doamne ajută, vă așteptăm cu drag, o să găsiți, intrați pe pagina de Facebook organizației Părinți pentru Ora de Religie de la sectorul 3, o să găsiți și o modalitate de înscriere online, veniți alături de noi,
Haide să arătăm lumii ce copii minunați avem noi și cât de aproape sunt de biserică. Haideți împreună să facem lucruri frumoase pentru viitorul nostru al tuturor. Permiteți-mi să invit aici și pe o tânără, unde e Bianca, care are un blog pentru suflet și care scrie despre copiii noștri frumoși și despre credința populară din încredertare când am anunțat-o și a venit direct de la serviciu și poartă așa frumoase costume populare. E o tânără de-a noastră și scrie despre copiii noștri și despre credința noastră. Doamne ajută să mai așteptăm și nu frumesc, veniți alături de noi, să fie bine. Doamna Ama? Da, vrem să cântăm turpau. Da. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini asupra cerului potrivit dăruiește și cu crucea Ta păzește este următorul spectacol? Nu știu, cât de curând, da? O seară plăcută, vă mulțumim de suflet!